cum pot să transforme o casă care a fost proiectată să fie de locuit într-un mic local, cum ar fi o pizzerie. Haideți să descoperim alături de proprietarea pizzeriei pentru care am creat această amenajare. Bine te-am găsit, Dorina! Bine ați venit! Ce mă bucur că e totul la final. Îmi aduc aminte că erai destul de stresată cu amenajarea. Da. Dar cum v-a venit ideea, în primul rând, de loc? Am vrut să facem în mod special pentru tineretul de aici din zonă, care adică noi care nu aveau un loc unde să iasă, să mănânce ceva, să discute, să bea un suc. Da, și v-ați gândit la chestia asta pentru că și voi aveți copii, nu? Și noi avem, da. Avem 3 copii. Și cei mari chiar sunt de vârsta celor pe care ai văzut că nu au unde să se întâlnească, nu? Da. Noi suntem la Săbăreni. La Săbăreni, da. Da. Și de aici a pornit toată ideea, nu? Da. Și cum v-ați gândit la o reamenajare efectivă? Adică cum de nu ați avut curajul să mergeți singuri, ca să spun așa? În primul rând, nu m-aș fi descurcat. Asta în primul rând. În al doilea rând, lucram și nu aveam timpul necesar. Iar ca să poți să amenajezi foarte frumos, trebuie să și umbli mult atunci când ești necunoscător. Da, că trebuie să te informezi. Exact. Eu mi-aduc aminte că mie mi-a plăcut foarte mult ideea voastră, asta cu tinerii. Hai să mergem lângă cuptorul acesta de pizza. Mi-a plăcut ideea asta, că v-ați gândit să faceți ceva pentru cei din zonă. Adică să oferiți un loc unde tinerii să se cunoască, să vorbească, să se împrietenească și să fie un loc și plăcut. Adică nu doar să-l deschideți. Iar eu mi-aduc aminte că atunci când am venit în spațiul acesta m-a uimit faptul că inițial clădirea era proiectată ca o casă de locuit. Da. Și că aveam partea asta de stâlpi centrali, bucătăria în spate, baia în spate și partea asta de cuptor a fost neașteptată, că nu mi-am dat seama cât de mare o să fie. Da. Cum a fost pentru tine așa când ai văzut cum evoluează lucrurile? Mi-a plăcut enorm de mult. Partea de proiectare te-a ajutat să vezi, să-ți închipui cum o să fie totul? Nu aveam idee că o să iasă așa, dar în final am fost surprinsă și bineînțeles că mi-a plăcut enorm de mult cum a ieșit finalul. Eu mi-aduc aminte că am avut partea asta de cuptor când inițial noi propuseserăm un mozaic mai alb cu negru. Alb cu negru, așa, și după aceea ne-am speriat și eu și tu de costuri, pentru că era către final, dar eu zic că varianta asta a ieșit drăguț, nu? Foarte drăguț și cuptorul, vreau să zic că este cel mai apreciat de clienți. La cum arată, nu? La cum arată, da. Da, țin minte că am fost împreună. Deci majoritatea clienților când intră, vai, ce cuptor frumos aveți. Da, și ideea este că noi ne-am jucat practic cu niște placări pe care le-am găsit într-un magazin de bricolaj. Da. Și îți mulțumesc că ai avut încredere în mine, că inițial ele nu arătau așa. Da, nici n-am stat foarte mult să mă gândesc. Am zis... Da. Mie îmi place foarte mult când revin într-un spațiu care e gata să tot observ lucruri. E interesant. De ce sunt scaunele așa și nu invers? Pentru că această masă, ca să zic așa, nu s-a folosit niciodată de către clienți. Când vin să comande și așteaptă să fie gata pizza, se așează aici pe scaun și se uită la mine cum prepar pizza? Cum prepar pizza. Deci, practic, e un loc de genul acesta. Exact așa. Și mai și discutăm și... Adică s-a creat o relație. Exact. Ce interesant, nu m-aș fi gândit la asta. Eu mă gândeam știi că discuția noastră a fost să creăm cât mai multe locuri. Cât mai multe locuri, da. Dar uite ce înseamnă de fapt o afacere mică ca a voastră, că de fapt oamenii vor să relaționeze. Exact. Foarte tare. Aici, cum merg cu placările astea? Sunt ușor de întreținut? Da, foarte ușor.
Tu ți-ai dorit foarte mult să dăm o notă mai tinerească Da. localului, nu? Da. Ai zis că vrei să fie cumva ca la oraș. Da. Și, într-adevăr, da, nu e nicio diferență. Adică poate să fie foarte bine și în oraș acest local. Dar țin minte că ne-au dat destul de mari bătăi de cap placările astea, că le-am găsit greu și noi Da. ne grăbeam, nu? Da. În rest, cum e cu partea asta de mobilier? Se întreține bine? Foarte bine. Da? Da. Și vă este funcțional? Da. Adică... Da. Spațiul este suficient. Ar fi fost mai bine dacă era un pic mai mare, dar asta nu ne-a permis spațiu ca să Da. facem barul mult mai mare. Da, măcar în zona de lucru cu În zona de lucru piții? este ok. Da. Mi-aduc aminte de stâlp. Cum a fost pentru tine când ți-am propus, de fapt, lărgirea zonei de stâlp? Nu, am avut încredere și orice lucru pe care mi l-ați propus aici să-l facem, am zis că este și foarte bine. Și că într-un final va ieși extraordinar. Dar știu că tu erai stresată inițial că exista stâlpul acela și tu Da. ți-ai fi dorit să fie, de fapt, un spațiu mult mai mare. Da. Iar noi am venit și am zis, nu, îl facem și mai mare. Da. Și mie mi-a fost ușor teamă că ție nu o să-ți placă, de aceea te-am întrebat. Da, nu place foarte mult tot cum a ieșit. Da, aici am creat zonele astea și cu jardiniere. Și clienților le place. Mai ții minte cu peretele? Da. Că mă tot întrebai și aici ce o să vină, ce o să vină și eu ziceam, nu pot să fac neapărat pe randare, ci o să mergem împreună, o să facem împreună și am făcut într-o zi, nu? Da. Într-o zi le-am făcut. Da. Și mie îmi place că aici, practic, ne-am pus împreună amprenta, adică s-a lucrat cu familia. Da. Cum simți acum că lucrezi în spațiul acesta, partea de plafon? Că noi am vrut să mascăm grinzile care erau și am ajuns la soluția asta mai eficientă cu elemente care sunt intercalate între ele și lipite practic de tavan. Păi știți că noi de fapt am fi vrut altă culoare. Da. Și ați spus că nu alb este perfect și într-adevăr, așa și este. Da, inițial parcă ziceați voi că ați fi vrut... Culoarea lemnului. Da, culoarea lemnului și am Da. zis că nu putem să o redăm, chiar așa. Da. Ce părere ai avut când v-am propus nuanța asta închisă? Am fost șocată așa la început, dar apoi când am văzut-o pe perete mi-a plăcut extraordinar de mult. Eu vreau să-ți spun de unde ideea asta de verde cu roșu, pentru că în momentul în care ați zis că vreți să faceți o pizzerie, m-am gândit că nuanțele astea sunt prezente în orice pizza. Și da, de aici și ideea. Țin minte că am avut și această dezbatere cu banchetele, dar e un loc preferat de oameni? Stau pe banchete? Da. Da. Și cum e la partea de întreținere? Se întrețin foarte bine. Da? Da. Adică crezi că nuanța asta mai de gri avantajează? Da. Da. Și îți convine că e De gen fapt se și catifea? vede că de atâta timp chiar nu se vede nicio pată, absolut nimic pe el. Și clienții au fost destui. Vreau să zic de peretele acesta că l-am creat mai lung decât exista inițial pentru ca să ascundem ușile de la baie. Da. Da. De fapt și de drept el nici nu era. Da. Da, era doar o bucățică acolo. Da. De șpalet de stâlp și noi am împărțit spațiul așa, ne-am legat de stâlpul respectiv, pentru că voi aveți destul de multe ferestre. Da. Accesul acesta, celelalte. Ce zici la partea de lumină? Ți s-au părut prea multe surse? Nu. Cum simți aici seara? Cum se vede seara? Foarte frumos. Este destul de luminat. Și îți permite și scenarii de lumină. Da, da. Ai încercat să apriezi doar unele Da. și se creează atmosferă? Da. În afară de... Sunt clienți care, spre exemplu, dacă se așează aici, nu vor luminile aprinse.
Ah, interesant. Da. Da, deci e importantă această flexibilitate, Da. ca să poți să stingi pe fiecare în parte, să nu se aprindă toate Da, deodată. da, Da. În afară de clienții obișnuiți care vin pentru pizza, ați avut și evenimente? Da, am avut. Ce Am evenimente? avut și un botez. Am mai avut o petrecere a unor copii care sărbătoreau un an de când ei cântă la Nai Aha. și împlineau un an. De un an de performanță artistică sau da, ceva de da. genul. Ce interesant! Deci, practic, oamenii s-au regăsit aici ca un loc al lor, nu? Da. Până la urmă. Da. Și, Zile de naștere am mai avut. Da. Știu că am avut niște bătăi de cap cu piatra. Eu v-am propus o piatră din România, Da. din Bucovina, și eu am rămas foarte uimită de faptul că voi chiar ați mers până acolo să vedeți piatra. Da. Păi, ce v-a făcut să mergeți până acolo să o vedeți? Eram curioasă cum arată. Da? Pentru că nu-ți dădeai seama din poze. Nu. Dar acum, la final, voi i-ați dat mai multe tratamente. Da. Dar cum ți se pare? Se întreține, Se întreține bine? foarte bine. Și ca și culori, așa? Sunt foarte mulțumită de ea. În momentul în care vergi ceva pe jos, nu ți dai seama. Ajută cumva, nu? Petele astea. Ajută, da, petele care sunt pe ea. Da. Mie mi-a plăcut faptul că dă un aspect așa, te duce cu gândul la mâncare. Da. Cumva, adică și desenele astea care sunt create până la urmă de natură și e, nu știu, foarte comestibil cumva. Dorina, îți mulțumesc foarte mult că ne-ai primit. Și eu vă mulțumesc. Și că să știi că cu ocazia asta le dai și oamenilor idei să meargă pe cont propriu, să aibă curajul să întreprindă ceva, pentru că tu, practic, în momentul în care cu soțul tău ați făcut aici spațiu, tu, de fapt, ți-ai dat demisia Da. de la job și, practic, oamenii te găsesc aici. Da. Și tu faci și pizza, tu preiei și comenzile, Da. servești și oamenii. Da. Și cum e? Greu câteodată, dar îmi place. Care e cea mai mare satisfacție? Când îmi spun clienții că avem cea mai bună pizza. Dar să știi că pe lângă pizza, eu trebuie să dezvălui asta. Cine mai vine aici, mai ales dacă vrea un eveniment, ar trebui să-ți comande mâncare românească, gen sarmale, ciorbă, pentru că eu am mâncat așa ceva făcut de mâna ta și mi s-a părut senzație. Adică dacă vreodată vrei să te reorientezi, pe lângă pizza, sunt convinsă că vei face față cu brio la orice critică. Te felicit, Dorina, îți doresc foarte, foarte mult succes și încă o dată îți mulțumesc că m-ai provocat pe mine și pe colegii mei cu acest proiect și mă bucur că ți-ai adus contribuția în această comunitate cu un efort financiar, dar iată și un efort de talent și fizic pe care îl faci zilnic. Și eu vă mulțumesc tare mult.